Astăzi, simpatizanții Partidului Șor au creat din nou haos în toată țara. Chișinău, Ialoveni, Cimișlia și Edineț sunt doar câteva dintre orașele în care manifestanții au fost îndemnați să blocheze traficul pe străzile principale. Protestele sunt în afara legii, întrucât contravin decizii Comisiei pentru situații excepționale, ce interzice blocarea circulației în zilele de lucru, a declarat pentru TV8 șeful Inspectoratului General de Poliție. Poftim poliția! Poftim poliția! Băi, dați-i drumul, omul, băi, dați-i drumul! La parte, mașina dată cu asta! Băi, haide, lume! Haide, din imaginile făcute publice de organizatori, vedem că cele mai violente scene s-au desfășurat la Cimișlia. În timp ce protestatarii acuză poliția de tratament inuman, unii martori afirmă că în acest fel oamenii legii încercau să izoleze provocatorii de protestatarii pașnici. Și accesul în orașul Bălți din direcția Sângerei a fost blocat. Aceeași situație a fost și la Orhei. Poliția a intervenit pentru a debloca circulația. La Edineț a fost surprins momentul în care un protestatar lovește mașina unui șofer care și-a făcut loc să treacă printre protestatari agresivi. În capitală au fost blocate două străzi principale, una în sectorul Râșcani, iar alta la Botanica. Deputata Marina Tauber a ales să blocheze bulevardul Dacia. Șeful poliției a declarat pentru TV8 că oamenii legii sunt la datorie și că documentează toate încălcările. La moment suntem în proces de documentare a tuturor circumstanțelor, cu atât mai mult că au fost o serie de apeluri din partea localnicilor Chișinăului despre perturbările și blocările de traseu care au fost făcute de către acești protestatari. Și vreau să spun cu fermitate că ilegal, deoarece decizia Comisiei Situații Excepționale stabilește expres că în zilele de lucru este interzis blocarea traseelor. Pe de altă parte, unul dintre membrii Comisiei Securitatea Națională, Apărare și Ordine Publică spune că sunt foarte multe elemente care indică faptul că aceste acțiuni au loc sub egida Rusiei. Dacă noi vorbim despre politicile Federației Ruse, eu mi-aduc aminte de 7 aprilie 2009, când... Așa, noi și n-am obținut răspunsul la întrebare. Cine au fost acei tineri implicați în acțiuni, în atacurile asupra clădirilor oficiale, da? Cu ținute sportive și deci. Federația Rusă mizează inclusiv pe lumea interlop. Doamna Tauber, cu statutul ei de deputat, trebuia să vină în Parlament, să formuleze o inițiativă legislativă de directare a bugetului, să informeze opinia publică cam cât ar costa această inițiativă. Într-un comunicat publicat pe pagina oficială a Partidului Șor este menționat că oamenii au ieșit în stradă în semn de protest, pentru că până la ora prânzului guvernarea nu a reacționat la rezoluția votată ieri de protestatari, în care s-a cerut achitarea facturilor pentru perioada iernii pentru toți cetățenii.